Cel mai bine faceți testamente reciproce și atunci frații și părinții soțului decedat nu mai pot veni la succesiune. Nu știu cine este domnișoara în cauză care a scris, dar a răspuns la un comentariu cu alt comentariu și ca să nu existe dubii, mi-a sărit în ochi acest comentariu pentru că este greșit pe jumătate, am zis să lămuresc puțin situația. Da, soții pot să-și facă testamente, da, amândoi. Dar frații, corect, nu pot veni la moștenire dacă avem testament, pentru că frații nu sunt moștenitori rezervatari. Însă, părinții sunt. Părinții au o rezervă succesorală, părinții și copiii și soțul, soția, supraviețuitoare. Asta înseamnă că ei pot solicita reducțiunea liberalităților, adică să primească jumătate din cât li s-ar fi cuvenit în mod normal. Așa că acest comentariu este parțial corect, să spunem, da? Părinții pot veni la succesiune și dacă avem testament.